Romania. A land torn from heaven, where apple trees stretch their branches laden with ruby and golden fruit, each variety with its own unique story, from the aromatic Jonathan to the sweet and sour golden delicious. Among the hills, sea buckthorn bushes glow in shades of orange, their tiny berries hiding treasures of vitamins and antioxidants. The industrious hum of bees fills the air as they fly from flower to flower, turning nectar into honey of renowned quality. The beehives, real fortresses of the sweet, produce acacia, linden or polyflora honey, each with a distinct flavor and color. In peasant kitchens, housewives prepare pies with freshly picked apples, and sea buckthorn teas ward off the cold of long winters. Honey, the liquid gold of Romania, finds its place in traditional preparations and natural remedies, keeping alive the connection between man and nature in the Romanian village. In the heart of Romanian orchards, apple trees rise like guardians of time, their roots deeply planted in the rich soil of the Transylvanian hills and Moldavian plains. Each tree is a living story, grown from the care and patience of farmers who have inherited this art from generation to generation. Spring brings with it an indescribable spectacle when the apple trees don their bridal garments, their pink and white petals dancing in the gentle breeze. The air is filled with a sweet fragrance and the industrious bees begin their work of pollination, weaving the future of the fruit in their tireless flight. Summer arrives with the rustling of glossy green leaves as the apples begin to take shape, little round promises hanging from the branches. The generous Romanian sun caresses them every day, filling them with sugar and vitamins. Autumn is the peak, when the orchards turn into a symphony of colors and aromas. The Jonathan flaunts its deep red, the golden shines in gold, and the Renite surprise with their pale and delicate shades. Each variety has its own unique personality, some crunchy and juicy, others flowery and aromatic, perfect for pies and compotes. Apple picking becomes a community celebration. Entire families gather in the orchards, baskets fill up quickly, and children's laughter intertwines with the rustling of leaves. The elders of the village share secrets about how to choose the best apple, and the young people listen respectfully, aware that they are taking over a precious inheritance. On hilltops and riverbanks, sea buckthorn lifts its thorny branches to the sky, an orange glow in the green landscape of wild nature. This resilient and fearless shrub is an emblem of the tenacity of the Romanian land, facing harsh winds and poor soils with an admirable tenacity. In spring, sea buckthorn comes to life with discreet, almost unnoticeable flowers that hide the promise of future fruits. Summer finds it clad in silvery leaves, glistening in the sunlight, creating a striking contrast to the intense green of the surrounding vegetation. But the true splendor of the sea buckthorn is revealed in autumn, when its branches bend under the weight of the orange berries, shining like living jewels. Each fruit is a tiny capsule of vitality, full of vitamins and antioxidants, a precious gift of nature for human health. Sea buckthorn picking is an art in itself, a challenge enthusiastically accepted by the locals. Clad in thick clothing to protect themselves from the sharp thorns, the pickers swoop through the bushes, their deft hands plucking the fruit from the branches with a skill honed over years of practice. The baskets gradually fill with the orange berries, glistening in the autumn light like liquid treasures. In village kitchens, sea buckthorn finds its place of honor. Housewives turn it into refreshing syrups, jams with a unique taste or precious oils for health. Sea buckthorn teas become reliable allies in the fight against winter colds, while sea buckthorn liqueur warms the soul on cold evenings. But sea buckthorn is not only food and medicine. It is also a protector of nature, its strong roots anchoring eroded soils, providing shelter for birds and insects. In popular culture, sea buckthorn has acquired a special place, being considered a symbol of resistance and vitality. Every autumn, when its fruits shine in the sun, the sea buckthorn renews the ancestral covenant between man and nature, reminding us of the simple but precious riches of the Romanian land.
Where the flowery plains meet the deep forests, a liquid treasure is born: bee honey. This golden nectar is the fruit of a perfect symphony between the industriousness of bees and the generosity of Romanian nature. Spring begins the dance of nectar with the acacia flowers, whose white clusters fill the air with a sweet fragrance. Bees, little winged alchemists, transform this essence into acacia honey, transparent and delicate like a crystallized ray of sunshine. Summer brings with it the explosion of colors and aromas of lime. Apiaries, veritable fortresses of sweetness, vibrate with activity as the bees bring the precious nectar. Lime honey, with its amber hue and unmistakable aroma, becomes a balm for the soul and body. Autumn makes its contribution with Polyflora honey, a complex blend of essences gathered from the last flowers of the year. Each drop is a gustatory journey through the plains and hills of Romania. In Romanian homes, honey is more than a food. Its healing and sweet comfort, a secret ingredient in fluffy muffins and a hopeful ally in winter teas. Each open jar releases the scent of summer and the promise of health, keeping alive the connection between humans, bees, and the gifting nature of Romania. The ultimate goal of this partnership is the sale of drinks obtained from fruits, mostly organic, fresh or minimally processed, on the local market, using specific promotional activities. These products they will be sold by emphasizing the organoleptic qualities and by the immediate availability. With the help of specialists, we have created a range of drinks and desserts, cold and hot, to pamper everyone's tastes. Cold sea buckthorn juice, sweetened with honey, warm spiced sea buckthorn nectar, sea buckthorn juice mixed with amaretto, sea buckthorn shots and vodka, the combination of sea buckthorn juice and freshly squeezed apple juice. These are just a few drinks that will delight consumers. We hope that every cafe or restaurant will adopt these recipes and offer customers an alternative to what today represents the range of drinks in Horeca. In addition to the direct collaboration with local producers, we presented them with the advantages both from the nutritional point of view and the unique and rarely encountered tastes. Easy to prepare, the drinks presented and offered surprised the audience with their freshness and taste. Who would have thought that such tasty drinks could be obtained from the small and sour sea buckthorn fruit? Sweetened with honey, these drinks are suddenly on the list of healthy drinks we all reach for when we're out on the town. But if I still went into the kitchen, I let my creativity speak, and I also prepared some snacks to go with the drinks. The resulting desserts and dishes can make any chef envious. Cups with mascarpone and sea buckthorn insert, strawberries and figs dipped in Belgian chocolate with sea buckthorn, dates in Belgian chocolate with sea buckthorn cream, eclairs with vanilla cream, sea buckthorn glaze and Belgian chocolate, pie with apples and honey, pie with pumpkin and honey, tarts with vanilla cream and sea buckthorn glaze. And because every dessert comes after the main course, I baked the pork ribs in sea buckthorn reduction. I also prepared a sea buckthorn and honey sauce for the meat. I seasoned the salad with sea buckthorn dressing.
Bună seara! Bună seara! Și bine m-am găsit! Ce bei tu acolo? Îmi spui și nouă? Eu aici beau un ceai de cătină cu suc de mere și cu un picuț de miere de albine. Super! Și îți place? Foarte mult! Ia să te văd! Cum te simți acum așa după ce ai băut o gură? Foarte energizat! Asta vreau să aud. Mulțumim! Plăcere! And because every dessert comes after the main course, I baked the pork ribs in sea buckthorn reduction. I also prepared a sea buckthorn and honey sauce for the meat. I seasoned the salad with sea buckthorn dressing. We prepared all this for the dozens of guests who crossed our threshold. The events with suggestive titles, Vitamin Wedding and Vitamin Urban Delivery, gathered guests of all ages and with various occupations. Friends, customers, HO-RE-CA colleagues and local producers all enjoyed the warm atmosphere and the dishes offered. After all, coffee shops and restaurants are about hospitality, about the atmosphere, about various discussions with friends or even strangers, about pictures and memories, about good mood and cheerfulness. Bună ziua și bine ați venit la evenimentul nostru! Astăzi avem plăcerea să vă prezentăm câteva ingrediente care dau un uimitor suc excelent pentru sănătatea dumneavoastră. Și aceste ingrediente sunt cătina ecologică românească, mărul ecologic românesc, mierea ecologică românească. Ce puteți să faceți cu aceste 3 ingrediente ține de imaginația dumneavoastră și a noastră. De ce am ales pentru astăzi cătina, mărul și mierea? Pentru că împreună sunt așa curcubeu pe cerul gurii. Cătina are toate mineralele și vitaminele de care aveți nevoie în organism, mărul are dulceață și savoare, iar mierea dă acel deliciu dulce, ca să fie totul mai pe gustul dumneavoastră. Despre cătina. Cătina este o esență mică, într-un fruct mic și foarte puternic. Cea mai mare concentrație de vitamina C, vitamina K, vitamina D, vitamina A, beta-caroten se găsesc în cătină. Avem de 10 ori mai multă vitamina C decât în citrice. Avem zinc, avem mangan, avem tot ce avem nevoie pentru a avea un organism sănătos. Așa cum știm, suntem ceea ce mâncăm. Și vă recomand să folosiți cătină de câte ori aveți nevoie și o să observați că o să fiți mult mai energici. Chiar fără cafea. Merele, știți că era un slogan încă din copilăria noastră la radio, dacă vă aduceți aminte, un măr pe zi ține doctorul departe. Nu era doar așa o poveste, chiar este un adevăr. Un măr pe zi ne face să fim atât de sănătoși, atât de puternici, încât nu mai avem nevoie de doctor. Despre miere, ce să vă mai zic, mierea este un aliment fabulos. Știți că nu are termen de valabilitate, putem să ținem mierea oricât. S-au dat repere despre termenele de valabilitate ce s-au găsit în arheologie, pentru că s-au găsit vase cu miere, s-a găsit miere și de acum 2000 de ani, deci nu se strică niciodată. Iar mierea folosită ca îndulcitor în loc de zahăr, garantat ține doctorul departe. Vă invităm să intrați pe site-ul nostru, From Farm to Cup, unde o să găsiți rețetele noastre, să vă inspirați, să le copiați și, de ce nu, să ne îmbunătățiți. The general objectives of the project refers to the awareness and promotion of the market presence of the short distribution chain.
In detail, the general objectives include awareness the presence on the local market of suppliers of sea buckthorn, apples and honey from organic plantations with properties superior to those collected from spontaneous flora. Awareness of the sale of these products on the local market exclusively through short distribution chains. Increasing the degree of information regarding the consumption of locally obtained products. Bine ați venit la noi! Cum s-a părut acest eveniment? Bine v-am găsit! Cu siguranță mă simt foarte bine în compania dumneavoastră, în compania tuturor colegilor noastre și mă simt foarte bine pentru că la acest eveniment discutăm despre un produs destul de important, frumos și sănătos, cătina. Cătina care, după cum știți dumneavoastră și faceți reclamă și îl promovați, este un produs, după mintea mea spun că este aurul nostru portocaliu, deci este viața noastră, pentru că conține o serie de elemente necesare sănătății omului și dacă vedem aici aportul ce înseamnă vitamina A, B, C și altele, pentru sănătatea omului este foarte important. Dar de asta vă întreb și este inclus în categoria produselor denumite superfood. Dar vine aici cu un dar, în sensul că dumneavoastră, prin lucrurile frumoase cu care ne-ați îmbinat în sat și ne le-ați oferit, ați adus în plus acestui produs foarte valoros și foarte puțin cunoscut de oamenii de rând, așa, să spun. Ați adus aceste produse în combinație cu fructul și anume cătina, care în această combinație a lăsat amprenta gustativă și nu numai, și plăcerea de a mânca, de a fi ca câinele Pavlov, să spun așa, numai când le vedeți așa portocalii și simțiți aroma produsului și anume cătina. Cătina, după cum am prezentat-o de mai multe ori, este un produs viu care îl regăsim în țara noastră din moși strămoși, dar cu pregătirea acum în ultima perioadă a luat o trăsătură benefică prin crearea unor structuri necesare și prin care statul a început să se implice văzând activitățile și remediile acestui produs, cătina. Mă bucur foarte mult că
sunteți în parteneriat cu cooperativa Biocătina și faceți promovarea acestui produs pentru că noi în România și românii trebuie să învățăm să și bem produse naturiste și să găsim soluția de a promova mai mult, pentru că sunt necesare nouă, zi cu zi, și dacă vedeți noastră, trecând prin aceste momente grele ale pandemiei și discutând de COVID, atunci acest produs, Cătina, aduce un aport în plus în ceea ce privesc vitaminele necesare susținerii corpului uman. Mulțumesc colegii și prietenii noastre, Mădălina și fratelui Ionuț, pentru implicarea în dezvoltarea acestei afaceri, pentru că este o afacere, și prin aportul pe care îl face tuturor fermierilor care au înțeles ce înseamnă să producă cătina în România. Și mi-aș dori pe această cale să-i încurajez, pentru că la momentul meu și eu sunt un mic fermier, dar pe totul alte lucruri. Și n-am decât să vă mulțumesc mult pe această cale. Short supply chain is an incentive for capitalizing on local potential and a factor in improving the image of lesser-known and often neglected regions. The development of a local market and the cooperation of farmers and producers is a beneficial action both for the actors involved and for the area of origin. In this sense, the partnership of this project aims to purchase the raw materials necessary for processing directly from local producers in order to increase the economic potential of the area. Thus, damage to the products will be avoided, being processed and preserved for the purpose of their commercialization through the short chain. Short chains of food supply have the potential to bring producers and consumers together and increase added value for farmers in the food chain. This can improve farm income, increase competitiveness, and support sustainability. Improving collaboration between farmers, food processing operators, consumers, and other parties involved in short supply chains can increase this potential and enhance mutual advantages in economic relations. Thus, the actors involved are given the opportunity to develop new products and processes to add value to them and improve the range of products available to consumers. Absolut delicios. Ne spui de unde ai merele? De la Voinești. Sunt mere de Voinești. De la mica fermă, certificată bio, care se numește Cuibul din Livada. Super. Și un pahar ce ai? Ce bei tu? Este un amestec de o rețetă proprie, de cătină bio, miere de albine și puțin tică aroma de flori de soc. Facem schimb? Sigur. Ca să văd... Eu oricum sunt obișnuit, la fiecare zi și... Absolut delicios. Îmi dai și mie rețeta? E pe site. E pe site? From Farm to Cup.
Toate rețetele noastre le găsiți acolo. Super! Mulțumim! Absolut delicios! Oare știe cineva ce avem aici? Aici avem o combinație de cătină presată la rece, cu măr presat la rece și cu puțină miere. Toate ingrediente organice, absolut delicios și foarte, foarte bun pentru sănătatea dumneavoastră. Ce facem noi aici? Promovăm producătorii români și vă invităm să intrați pe site-ul nostru unde să găsiți rețetele noastre. Credem că atunci când promovăm lanțul scurt și conform, cum zice Uniunea Europeană, from farm to fork, noi zicem from farm to cup, că avem direct din fermă, direct de la producător, direct în paharul nostru, unde găsiți ingrediente locale, promovăm lanțul scurt în agricultură și credem că există posibilitatea ca fără adăuguri comerciale foarte mari, aceste produse extraordinare să ajungă la dumneavoastră. The consumption of non-coffee drinks is becoming popular in bars and cafes. There are more and more types of lemonades and fresh drinks appearing on the menu. However, despite all the beneficial effects of fruits, their availability on the market in a form suitable for consumption in a freshly squeezed state is deficient. The products of the partnership are derived from Matteror from organic plantations, delivered fresh. This raw material, it is available even large quantities. It is easy to handle. It is easy to store in the freezer or, as the case may be, in the pantry. Being closed in the package, during storage in the freezer it is not contaminated with the odors of other foods. The organoleptic properties are preserved. During harvesting, in the farm, the qualities of the product are taken into account, consisting of appearance, consistency, smell, taste, texture, foreign body content, oil content, vitamin and beta-carotene content. The content of oil and vitamin C is controlled at the time of harvest. Texture and taste are controlled by the variety harvested. The most important thing to take into account is the hygiene of the harvesting process, with all the aspects it includes. Când ne gândim la cătină, ne gândim la un fruct foarte bogat în minerale și vitamine și care arată cam așa. Ne gândim că este ceva benefic pentru sănătatea noastră, ne gândim că trebuie să-l mâncăm chiar dacă este foarte acru, pentru că avem nevoie, pentru că este ceva sănătos. Mai rar ne gândim că poate să fie ceva absolut delicios. Noi, prin eforturile noastre, am creat din cătină, cu mere și cu miere, produse absolut delicioase, arătoase, foarte arătoase, inovative și foarte, foarte bune la gust. Și sănătoase în același timp. O nebunie. Vă așteptăm!
And we set out to do all this promotion by organizing 2 types of high-impact events. We aim to establish and develop the local market exclusively through short chains and related promotional activities. With the help of the financial resources offered by Project, we organized a market launch and promotion festival for the range of fruit-based cafe products under the Urban Fruits brand. Called Vitamin Wedding, the first edition, within this event, the products of the partnership were launched and promoted. This was also the first event of the partnership. Besides the stated purpose, to promote the partnership and its products, the exposure obtained facilitated the joining of new cafes to the partnership. This event was a direct promotion activity both to end customers and to potential partners in the market. The identification of new partners during the event led to the consolidation of the short chain and the expansion of the market. This was followed by the creation of another own event intended for the general public, where the presentation focused on its own products, named Vitamin Urban Delivery, 5 editions. It was a set of events in which a great diversity of customer types came together in an informal setting, occasions where they were presented with the advantages of the short distribution chain, as well as partnership products. In turn, they promoted the partnership as well as its products further on the market. Bună ziua și bine v-am găsit! Ne aflăm la un eveniment organizat și cu sprijinul AFIR, adică și cu implicarea Ministerului.
Sigur că da, este un eveniment deosebit și mulțumesc pentru invitație. Noi, Ministerul Agriculturii, suntem cei care încurajăm agricultura ecologică. În speță, cooperativa înființată, Biocătina, a primit aviz de recunoaștere ca și grup de producători, ceea ce a conferit posibilitatea accesării acestei măsuri în cadrul PNDR-ului, măsură care este implementată de AFIR. Cooperarea între instituții este foarte importantă, mai ales că vorbim de acest sector care este într-o continuă dinamică. Avem și un plan strategic național în ceea ce privește agricultura ecologică și ne-am dorit tot mai mulți operatori din acest segment să promoveze agricultura ecologică și să acceseze programe și măsurile din PNDR. Este un lucru foarte bun și prin aceste întâlniri se conștientizează cât de benefic este consumul de produse ecologice sănătoase, care sunt benefice pentru noi, și pentru copii, dar și pentru adulți. Și faptul că aceste produse sunt reinventate, așa cum vedem la acest eveniment, este un lucru extraordinar, pentru că au și gust deosebit și, în primul rând, încântă foarte mult privirea. Și știm că, de regulă, consumatorul este încântat să consume produse care sunt și bune, dar și au un aspect deosebit, lucru care l-am remarcat la această întâlnire. Știm că agricultura ecologică, într-adevăr, produce o hrană mai sănătoasă, dar în același timp implică și costuri mai mari. Și aici aș vrea să ne spuneți dumneavoastră, în calitate de reprezentant al Ministerului, care sunt măsurile concrete care ar putea să fie accesate și cum se pot ajuta fermierii noștri de acest sprijin, și cooperativele și procesatorii. În primul rând că sunt măsurile care sunt din segmentul de agricultură ecologică, unde producătorii care sunt înregistrați în sistemul de agricultură ecologică beneficiază din niște facilități financiare, deoarece este cunoscut faptul că sunt costuri destul de mari, iar producția pe care aceștia o realizează nu rezolvă cheltuielile pe care ei le fac. Pentru că a produce ecologic înseamnă a produce sănătos, ceea ce înseamnă că producția este mult mai mică decât în convențional și ca atare, prin aceste măsuri din programul de dezvoltare rurală, este nevoie ca ei să fie sprijiniți. O parte compensându-se cheltuielile pe care le-au făcut și știm cu toții că de asemenea sunt cheltuieli pentru certificarea acestor produse, care să confere garanția consumatorului că sunt într-adevăr produse certificate ecologic. Cât de facil sau greu este procesul de certificare? Nu este greu procesul de certificare, în primul rând este o provocare. Știți că orice început este greu, în primul rând că cei care doresc să treacă la sistemul de agricultură ecologică trebuie să aibă un contract cu un organism de certificare și să se înscrie la direcția agricolă, pe raza căruia este agentul economic. Și de atunci încep perioadele de verificare, în sensul că trece din convențional în certificat ecologic, respectând perioadele de trecere de la convențional la ecologic. Bună ziua, doamna Giurăscu, și mulțumim de invitație. Mare plăcere mi-a făcut să vă avem astăzi aici. Ce se întâmplă astăzi aici? Păi mâncăm și bem, pe scurt. Dezvoltând ideea, mâncăm și bem ecologic din produsele fermierilor noștri. Avem un concept în care reinventăm, aducem pe masa dumneavoastră, în paharul dumneavoastră, from farm to cup, produse ecologice din fermele noastre, din plantațiile partenerilor acestui proiect. Avem cătină ecologică, avem mere ecologice combinate cu ingrediente ecologice, îndulcite, tot felul de rețete despre care o să vorbească mai târziu colegul meu, și astfel promovăm produsele de excepție românești într-un loc deosebit, într-o cafenea din inima Bucureștiului, unde orășeanul poate degusta din deliciile câmpului într-un mod absolut inovativ și absolut delicios, așa cum ați degustat și ați văzut. Cum primesc orășenii și nu numai ideea de produs ecologic? Foarte bine, foarte bine.
Dacă comparăm cu acum câțiva ani, unde produsul ecologic era mai puțin cunoscut, sau exista un scepticism, ce o fi acela, în ziua de astăzi oamenii înțeleg ce este produsul ecologic, înțeleg diferența între un produs ecologic și unul neecologic. Cum recunoaștem un produs ecologic? Un produs ecologic îl recunoaștem dacă ne uităm pe etichetă, avem dreptunghiul verde cu frunza aceea albă, conturată, să-l arătați dumneavoastră pe ecran, și aceasta înseamnă că acel produs este certificat ecologic de un organism de implementare ecologic, iar toată trasabilitatea produsului din fermă, din câmp, fruct, sol, frunză, fabrică, ambalare până pe masa dumneavoastră este atent verificat și nicăieri pe acest flux tehnologic nu avem chimicale, pesticide, ceva non-ecologic. Ecologic înseamnă un produs fără chimicale, fără pesticide, fără conservanți dăunători, fără toxicitate. Cum a venit statul în sprijinul dumneavoastră? Pentru că vedem că totuși este un proiect susținut și de AFIR. Da, este un proiect susținut de AFIR, e un proiect foarte frumos pe axa 16.4, promovarea agriculturii, și statul, guvernul, legiuitorul Uniunea Europeană au venit în susținerea promovării, astfel încât produsele noastre să ajungă la consumator. Promovarea e foarte importantă, că degeaba facem noi, fermierii, niște produse sau niște fructe excepționale, nemaipomenite. Dacă ele nu sunt cunoscute, nu ajung pe masa dumneavoastră, nu ajung în rețetele dumneavoastră, nimeni nu explică cum să le integrăm în dieta noastră zilnică, rămânem cu ele și ne văităm că nimeni nu le cumpără. Noi vă mulțumim pentru invitație și vă urăm mult succes în activitatea dumneavoastră. Și eu vă mulțumesc! Bună ziua și mulțumim pentru invitație! Sunteți un antreprenor care ați îmbrățișat produsele bio și le promovați prin afacerea dumneavoastră. Cât de bine sunt primite aceste produse? Ne luptăm în fiecare zi cu mentalitățile vechi ale clienților. Produsele bio au un preț oarecum mai ridicat decât produsele cu ingrediente artificiale. În principiu suntem într-o piață care este într-o continuă creștere. Asta e clar. Nu știu să vă spun exact cu cât crește de la un an la altul, dar sunt din ce în ce mai mulți clienți care caută, adică nu doar acceptă, caută aceste produse care sunt bio, eco, provin din natură. Cum le prezentați dumneavoastră aceste produse? Sub ce formă? Păi uite, de exemplu, Cătina are o situație, are un renume care nu este cel mai comercial. Atunci eu personal îi spun clienților, uite, îți fac ceva de băut, da? Gustă, dacă nu-ți place, ți-l plătesc eu și poți să-ți iei orice altceva. Mai mult de 99% din clienți, nu numai că au acceptat, dar și au devenit clienți recurenți. Și care e secretul? Ce ingrediente folosești pentru Cătină? Cătina e un produs care este foarte dificil de băut gol. Este foarte, foarte acru datorită cantității foarte mari de vitamina C pe care o conține, dar e greu de băut ca atare, astfel încât noi am făcut două rețete în care am îndulcit-o fie cu miere de albine, fie cu sirop din flori de soc, în varianta rece și caldă. În varianta caldă, care este varianta pentru iarnă, știu că poate lumea nu a auzit niciodată de Cătină caldă, noi îl denumim immunity tea, adică un ceai de imunitate. Mai adăugăm o linguriță la fiecare pahar, o linguriță de condimente, de șai, care conțin anason, cardamon, uscor de șoară, chimen, ghimbir, piper, care dă un gust cu totul diferit de Cătina aia pe care o știm noi, că avem cam aceeași vârstă din tinerețele noastre. Partea mai grea este la generațiile tinere, care nu au auzit niciodată nici de Cătină, nici în varianta ei românească, nici în varianta ei englezească, sea buckthorn sau sea berry, cum vrei să-i spui. Și atunci cu ei trebuie să ne jucăm, să-i luăm mai pe ocolite. Hai că-ți dau ceva care e mai bun decât fresh, are aceeași culoare, e și mai sănătos și așa îi convingem. Adică nu le spunem direct ce le dăm de băut. Dacă ar fi să dai un sfat celor care doresc să promoveze și să, până la urmă, să folosească astfel de produse, care ar fi acela? Ca operator Horeca să fii perseverenți și al doilea sfat foarte important, să
mențină o rețetă curată a băuturii finale. Adică nu se pună 5% cătină și restul să o îndoaie cu apă, că nu mai găsiți nimic de acolo. Noi la orice băutură de cătină folosim o parte cătină și 3 sau maxim 4 părți de apă, care dă un gust bogat, o textură bogată, o culoare. Asta e sfatul care l-aș oferi tuturor celor din Horeca. Că am văzut și eu colegi de-ai mei care au încercat, folosesc, au văzut că cătina poate prinde, dar nu prepară cum trebuie. A nu face asta strică piața. Da, a oferi clientului final de cafenea sau restaurant o băutură care este colorată, dar subcalitativă, chiar dacă provine din cătină, nu face decât să strice piața, să adâncească și mai mult părerea greșită a oamenilor că ar fi o băutură care nu are un gust bun. Chiar are un gust bun. Crezi că ar trebui mai bine sudată relația dintre producătorul local și reprezentantul Horeca? Da, sigur. Chiar asta facem în proiectul în care suntem acum, cel de măsura 64, care se numește From Farm to Cup. Adică noi promovăm atât produsele și băuturile pe bază de cătină, măr și miere, dar în același timp promovăm și lanțul scurt. Adică producătorul, un intermediar și clientul final. Acel intermediar fiind cafeneaua sau restaurantul. Eliminând verigi intermediare, prețul la care ajunge produsul la cafenea este un preț real și competitiv, da? Și relația între cafenea și producător devine una mult mai strânsă. Din păcate astăzi, da, producătorii locali sunt într-o parte a taberei și noi toți restul suntem în cealaltă parte a taberei, între noi fiind lanțurile mari de distribuție, unde prețurile, știți foarte bine că cresc destul de mult. Cum rupem acest lanț? Cred că nu e o acțiune care se întâmplă dintr-o singură dată, dintr-o singură lovitură. E o acțiune de durată, în care trebuie să existe și anduranță, cred că trebuie să existe și dorința celor care ne guvernează prin a oferi fonduri care înseamnă aceste eforturi. Ele sunt posibile și cred că în următorii ani relația va fi directă între micul sau marele producător, dar chiar și micul producător și cafeneaua direct. Adică să nu mai apelăm la magazine mari, nu mai contează numerele lor, da? Adică prețurile sunt suficient de mari încât să descurajeze. Da, practic relația asta te ajută și pe tine, că poți să vinzi produsul la un preț atractiv. Exact. Pentru că oricât ar fi de sănătos, până la urmă prețul face diferența. Așa este. Oamenii caută, da, sănătate dacă ea este la un preț care să fie accesibil. Nu e de ajuns să bei un pahar de cătină o dată pe lună, că atât îți permiți. E un moft. Nu, trebuie să bei 2 pahare pe zi, da? Cel puțin. Ca să faci asta trebuie să o permiți. Exact. Vlad, noi îți mulțumim și îți urăm mult succes. Eu vă mulțumesc. Să ai parte de cât mai mulți mici producători. Așa este. Mulțumesc tare mult și vouă pentru că ați venit și vă invit la zona de bar să gustăm și din băuturile pe care vi le-am preparat. Bună ziua! Sărbuna! Cum vă numiți? Sunt Cristian Roman, dar cred că mai repede sau îți spune mai mult dacă ți-aș spune că sunt taxiul cu bomboane. Iar ce este Taxiul cu bomboane? Taxiul cu bomboane este o asociație, Asociația Taxiul cu bomboane este un ONG care are în grija lui mai multe școli pentru copii cu nevoi speciale și copii cu diverse dizabilități, dizabilități de vedere sau dizabilități de auz și vorbire. Copii cu nevoi sociale, copii din zona rurală. Este o organizație care face lucruri frumoase. Foarte frumos și felicitări pentru ceea ce faceți. Frumos. Dar haideți să povestim un pic despre evenimentul care are loc astăzi. Mi s-a șoptit că dumneavoastră sunteți un iubitor al băuturii cătină în variantă caldă. Da. Îmi pare rău că vi s-a șoptit, trebuia să vi se spun cu glas tare, trebuia să vi se cânte că sunt un mare fan al băuturii de cătină. Chiar cu Vlad vorbeam puțin mai devreme și spuneam, nu fi supărat că la noi nu se știe despre cătină. Oricum, oamenii cunosc mai mult beneficiile decât în Franța, de exemplu. Credeți că românii sunt mai bine informați și mai apropiați de natură? Și mai bine informați și vezi, noi avem pe asta cu obiceiurile, cu străbunii, cu... Da, noi încă păstrăm tradițiile. Încă păstrăm tradițiile. Și probabil că
leacul ăsta miraculos care se numește cătină și produsele din el vine de undeva așa, din negura vremurilor. Și totuși ducem mai departe tradiția asta? Da, o ducem mai departe. Uite, astăzi am descoperit cătina rece și printre prietenii noștri aflați la acest eveniment am înțeles că poate fi combinată în diverse moduri și nu spun că cu mititei. Adică poți să pui și un aditiv de genul, nu știu, unui digestiv, adică de ce să nu avem noi Un cocktail de cătină. un cocktail de cătină? Dacă există Havana Club, da? De ce să nu existe și cătina club? De ce să nu existe și cătina club? O combinație de, să spunem, vișinata aia românească, aia noastră tradițională, cu cătină, cred că ar fi o combinație extraordinar de bună. Deja îmi plouă în gură. Am putea să sugerăm celor din Horeca să meargă pe astfel de rețete până la urmă. Adică trebuie să avem și noi produsul nostru. Vezi, pentru pălincă ne-am certat cu maghiarii, ne-am certat pentru salamul de Sibiu. Bă, eu cred că pentru Merită să ne certăm și pentru cătină. Da, merită să ne certăm și pentru cătină atât timp cât avem suficient de multă materie primă. Există într-adevăr, sunt plantații, avem multe plantații de cătină. Și totuși persoane cum este doamna Mădălina Giurescu, cum este Vlad Timar, promovează destul de bine produsele astea. Dar cred că nu sunt suficienți așa între noi fie vorba. Acest produs se promovează organic, dar nu este suficient. E un produs organic care se promovează organic. Într-unul din proiectele pe care a încercat ONG-ul meu să obțină fonduri pentru el, la un moment dat peste 45% din fonduri le ceream pentru ce crezi? Pentru promovare? Pentru promovare. Lumea nu a înțeles că promovarea unui produs este primul lucru de care trebuie să te îngrijești. Bineînțeles, fără promovare poți să ai cel mai bun produs. Cel mai bun produs. Dacă nu este promovat corect și bine, practic ai un produs bun degeaba. Marketingul, știința vânzării, vezi totul, echipa care, chestia asta organică în care eu îți spun că este un produs bun, este dreptul tău să mă crezi sau nu. Este dreptul tău să încerci sau să nu. Dar în momentul în care informația îți vine pe mai multe canale, până la urmă îți trezește curiozitatea de a încerca. Absolut. Bă, nu e otrăvitor, pot să-l beau când conduc, pot să-l beau într-o combinație când am ajuns acasă, la gura sobei, da? Corect, da, așa este. Până la urmă știți că există și vorba aceea românească, dacă îți spune unul să te duci, să te culci, nu te duci, dacă îți spun 10, te mai gândești. Te mai gândești un pic. Exact. Ai gustat cătina în stare naturală? Am gustat, da. Încearcă? Vreți să guși acum? Ca să știi de ce îmi plouă în inimă. Într-adevăr, cătina este un produs sănătos, dar asta vorbeam și cu Vlad, totuși în stare naturală îți vine și nu îți vine să o consumi. Tocmai de-aia e bine să găsim cât mai multe rețete, cât mai multe combinații, să o facem atractivă. Creativ în primul rând și să știi să-ți formezi echipa. Uite, voi, de exemplu, voi TVR-ul, da? Prin ceea ce faceți voi, prin emisiunile voastre, putem spune că faceți parte din echipă. Și ce e mai frumos decât un hashtag parteneri în fapte bune, da? Vă mulțumim mult și vă urăm mult succes în activitatea dumneavoastră și să ne mai vedem la un pahar de cătină. Mânci că se dă noroc. Noroc se dă cu omul, nu cu paharul. Din ce în ce mai multă lume, din ce în ce mai multe dulciuri cu cătină. Am convins, nu? Că asta e și sensul proiectului ăsta, să convingem oamenii să consume cătină, mărci și miere de albine. Deja s-a dus zvonul în târg
ne vorbește de Rețetele pe evenimente. care le-am făcut sunt într-adevăr inovatoare și cred că pot schimba mult din fața băuturilor din Horeca. Cred că e timpul să facem niște schimbări, să trecem de la banala, nu știu, cola fresh de portocale către o băutură de genul ăsta, care deși arată ca un fresh de portocale, este mult mai complex. Are, Da. cred că, 10 ingrediente înăuntru. Și este într-adevăr foarte bun. Vă invităm să le gustați, degustați, să vă obișnuiți cu ele, să vă... Găsim rețetele pe site frompantocup.ro. Acolo am pus toate rețetele pe care le-am testat, inventat și gustat în decursul acestui proiect. Puteți să faceți acasă, puteți să-l cereți la orice cafenea în care intrați, sperăm că și eu să le aibă cum le avem și noi. Dacă despre măr este mai cunoscut și lumea știe mai multe lucruri, dacă despre miere care e consumată din cel mai vechi timp, lumea știe mai multe lucruri, despre combinația măr cu miere și cu cătină se știe mai puține. Eu știu suficient de mult încât să pot spune că este un elixir al sănătății. Da. Vom trăi veșnic, tineri și sănătoși. Așa să fie.